Dar și așa, Dar oricum pun muzică. Da. Salutare! Salut! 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 Da, în restul sunt mai scumpe. Nu poți că nu există. Salut! Friend, te am la friend. Mai plătesc pe aici? Da, poți plătesc pe unde vrei. Salut, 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 salut! Tare tuturor! Ăla apare pe mine. Fix lângă tine, știi asta, da? Așa, bună, eu vreau să-mi ia coconut. Vai, câte sunt rămădite pe aici. Mai coconut. Ei, ia să-mi de... Băi, vede, băi. Mulțumesc, mi-ai dat și mie un like. Aproape, câte like-uri am? 4. Da, vezi că trebuie să mai aștept până să mi-ai dat nume. Eu nu vreau să dau like. Nu vreau să dau inimă, că după... Acum hai să ne cățărăm sus. Nu mă întreba la ce pe mine la platformă, că eu mă joc de ceva timp cu Grogarden. Deci și eu am multe lucruri, că mă joc Grogarden de ceva timp. Mai asta e. Hai cumpărat toate de pe stoc. Vreau să mai văd ce mai are. Și capșunele. Eu nu mai am acum ce să cumpăr. Mai că blueberry. Roșiile abia cresc. Da, eu am roșii pe la taraba mea. Știi că eu pot să-ți donez ce vrei. Poți să ieși de pe platforma mea ce vrei, că eu îți donez ce vrei tu de pe platforma mea. Să-ți dau să vinzi. Da, poți veni la mine. Vai, începe ploaia sau vântul. Yay, ia sfârșit cresc. Îți mai ridică vine ploaia. Da, vii la platforma mea să-ți donez ce vrei tu? Ia uite capșunele. Da, vii la platforma mea să-ți donez ce vrei tu? E fix lângă tine, dacă vrei. Nu vine, tati. Nu știu. Vrei ceva de la platforma mea, tine? Uite, care e platforma mea dacă vrei ceva? Aia nu poți să încă, că e blueberry. Știi că nu poți să iei toată tufa aia? Știi de ce nu poți să iei pe toată? Că aia e mare și poți da să iei blueberry. Adică, știi, nu, într-un fel de smeroale așa, care le culegi. Tina, vrei să-ți dau fructe ce vrei tu? Poți veni la platforma mea să-ți dau ce vrei tu. Reset bun, s-o băgat lucruri noi la platformă. Lasă să băgă chestii de vânzare. Vrei naple? Nu vreau, eu nu vreau. Am destule mere acasă. Dar mie nu trebuie nimic ce s-o băgat. Mai am doar 3. Puteai să ții blueberry de astea, uite așa. Treau. Eu vreau să-ți donez ceva de pe platforma mea. Dar ce vrei să-ți alegi de pe platforma mea? Eu am de toate. Babus? Da. Cât? Da, Deci lângă tine, deci poți vin instant. Eu da speed. Până uite, vin cu bambușii. Dar unde am inventar? Ce chiar nu sunt inventar. Și chiar și dacă ai de astea și mai mulți bani. Stai că eu n-am terminat, Tina. Ai. Mă, îți dau unul acolo. Acceptă. Tina, acceptă bambusul. Abia aștept să se refacă stocul. Mă duc să culeg din ăsta. My coconut. My coconut.
Am căzut și dacă tot am căzut mă duc și astea să le vând. Tu știi câți bani am eu? Uite. Bă, dar tu cumperi tot magazinul cu banii care ai. Câți bani ai? Păi tu cumperi tot magazinul dacă ai. Îți nasul. Câți nasul. 10. Am înghițit să 10. Te culege, dar nu pot, ai noroc. Am luat un magazin. Serios? Da. Nu cred că am glumit, dar ai zis că să iei tot magazinul. Serios? Dar cât am zis? Guvern. Tina, vrei să-ți dau un animal? Dă-mi aici speturile. Îți donez un animal dacă vrei. Știi că pentru animal o să mai cheltui toți banii aproape. Și că toți cotați. Da, un animal. O de la animal. Ce greu mi se mișcă mie. Și mie. Gata, Tina, unde ești? Asta acasă, unde e Chris? Uite, poftim. Mi-au crescut morcovii. Tina, ia. Stai. O să-ți dau una... La mine încă merge greu. Stai. Tina, ăsta e a meu, deci dacă l-am... Ce vrei de la mine? Că eu îți dau un animal de-a meu, deja crescut. Care vrei? Am 2 iepuri, unul mare, unul mijlociu și am un ren mic. Care vrei? Măcar nu știe să scrie like-uri. E prașul mic. Prașul mic? Da, A, da, ăsta e cel mai mic, apropo. Păi da. Stai, că nu știu cum să le iau. Picup. Poți să și-l vinzi dacă vrei, dar nu-l vinde. Bun. Că să te ajută cu ferma, Tina. Știu, e pentru mine. Stai. Accept. Și acum ți-l ții în mână și poți să ți-l pui pe platformă. Ca să te ajute. Adică poți să pe... Uite, vezi, le-ai pus, gata. Uite-l vezi? De ce nu face nimic? Pe acum, abia ce l-ai pus, n-are ce să facă. Adică... s-a resetat, bun. Ui, drumul Elena. De aici la vale, drumul de aici la vale. Știi că s-a resetat stocul. Poți să ții ce vrei. Kiwi. Bun. Uite, vezi, deja am pornit. Vezi, au început să se plimbe. Nu, dar eu am de vândut. Să-mi pun un kiwi pe asta. E proșu să vadă el ce face pe acolo, da? Ce dăm eu am niște pe aici, nu știu. Dar să nu dai la alți like, da? Ți-am dat ție. Și aține. Și tu ai abia like-ul meu. Îți place prașul? Da. Uite câți bani am eu. Încă vine la mine. Ia uite la mine. Asta lângă mine. Bun. Dar tu cât ai până acum? Aici e jos. Mă duc să văd ce mai fac pe la platformă. Nu să văd dacă au căzut. Că era zis dacă au căzut cu kiwi. Dacă au crescut kiwi. Nu vreau să cumpăr apă pentru kiwi. Să dau un like la asta, dar... Băi, ce-a intrat asta? E greu, bă. Nu știu, mi-au străputat cu apă. Șop.
Am zis că vreau o struptoare cu apă. No stoc. Știi ce îmi lăsați mai mie stocul ăsta? Nu știu, că oamenii vreau numai bogăția asta. Am făcut curățenie. Ți-am dat un kill de apă, numai... No stoc. Ia. Am pus în pungă. Am pus cu noi în pungă. Așa am uitat că filmez de 10 minute.